internațional cu sute de participanți. Dragilor, eu personal și colegii mei care lucrăm în acest frumos domeniu al sănătății, suntem șocați de cât de ușor cad oamenii. Și nu la 98 de ani. Nu. Cel mai tânăr prieten al meu a căzut la 23 de ani. A terminat facultatea, un om cu un cap cât 7, cu un job excepțional la multinațional, a tras de el până a căzut. Și a căzut de tot. Și ultima persoană, la câțiva zeci de metri de mine, a căzut în fața biroului și n-a mai putut fi ridicat, a venit să-și ia copilul de la liceul. Din primele date științifice, aloe susține viața. Iar dacă este vreun moment mai urgent pentru a susține viața, astăzi este acesta. Tragem de noi cum nu tragem ca români de nimic. Nici măcar de încălțăminte nu tragem cât tragem de sănătate. Și aici mă adresez doamnelor și nu numai. Tragem de noi, că așa am fost învățate. Doamnelor, bunicile și mamele noastre trăgeau de ele pentru că aerul era aer, apa era apă și mâncarea era mâncare. Haideți să realizăm ce se întâmplă. Știți că în Biblie, la un moment dat, zice că trupul nostru e templul Duhului Sfânt. Păi unde să mai scria dacă noi suntem epuizați? Epuizați. Și nu epuizați de la 7 dimineața. Și nu vinerea, ci de lunea. Și nu de la 80 de ani, ci de la 14, 12. Este un semnal de alarmă pe care am vrut să-l trag, pentru că forever nu mai este un moft. Nu știu dacă a fost vreodată pentru români un moft. A fost poate pentru nemți, pentru italieni, pentru englezi, care când se plictisesc, își iau 2 săptămâni plătite de stat și pleacă într-o locație de lux. Punct. Ia, duceți-vă și dumneavoastră. Vedeți, vă sponsorizează firma cele 2 săptămâni, că ai demisia pe masă semnată în lipsa ta, dinainte să deschizi gura. Dragilor, trebuie să avem grijă de noi, pentru că avem pentru ce lupta. Avem copii, avem nepoți, avem persoane dragi în jurul nostru, avem părinți pentru care trebuie să fim bine, trebuie să avem energie și să-i susținem și moral și fizic. Și de ce vă spun asta? Pentru că suntem în top la 2 categorii, la oamenii care cad pe stradă și la oamenii care se aruncă, dacă ați observat. Asta e o altă problemă, pentru că organismul nostru înseamnă suflet și trup. Dacă sufletul nostru nu se hrănește cu acea credință în Dumnezeu pe care au avut-o bunicii noștri, dar au traversat orice războaie mondiale și ce mai știți dumneavoastră, și dacă nu avem acei nutrienți pe care bunicii noștri îi luau din alimentație, dar pe care noi nu-i mai avem, noi nu putem sta în picioare. Până la urmă și creierul trăiește cu nutrienți. Dacă creierul are hrană, atunci ai puterea să treci peste orice obstacol, că viața nu este făcută din petale de trandafir. Poate sunteți de acord cu mine, da? Și atunci, dacă noi avem acest suport nutritiv, spiritual și trupesc, putem trece peste. Aloe vera este sănătate în fiecare picătură, în fiecare celulă. Dacă vreți să priviți fiecare dintre formele de aloe vera gel pentru orice gust, orice pretenție, orice moftuleț al copiilor noștri sau al nostru, priviți fiecare flacon de aloe vera gel ca o echipă de 200 de soldăței, de 200 de specialiști ai sănătății, gata să susțină, gata să repare, gata să dreagă prostiile care le-am făcut noi de multe ori. Prin alimentație, prin ritmul de viață nesănătos, prin a sta 12 ore la serviciu sau poate 24 de ore, prin a ne culca la 2 noaptea, doamnelor, să terminăm Zacusca sau să învățăm pentru examen. Acele prostioare pe care noi le facem, aloe vera gel, le repară, vine cu 200 de nutrienți, cu vitamine, cu enzime, cu aminoacizi, cu minerale, cu antioxidanți, cu ce nu mai luăm noi din alimentație, vine el să completeze. Iar dacă dumneavoastră, vreunul dintre dumneavoastră, aveți acea dietă care ni se recomandă cu alimentație, facem tombolă cu telefoane? Acea alimentație care ni se recomandă de către specialiști cu 6-8 porții de fructe și legume pe zi. Cine mănâncă așa?
Cine consumă așa dintre noi? Că de multe ori ai timp doar de un sandwich sau de un covric și de o cafea până seara, când ajungem acasă. Aloe vera gel completează 200 de nutrienți care ajută, în primul rând, la nutriție. Nu, alimentația noastră nu mai este hrană. Știți că Hipocrate spunea, alimentația să fie hrană. Da? Acum alimentația este eu. Da? Cam așa ceva. Sau arome, sau aditivi alimentari. Și cam atât. Mai puțin nutrienți. Da? Aloe vera gel, hrană în fiecare linguriță, care hrănește, care detoxifică, este cel mai puternic detoxifiant la nivel celular, care repară, ajută organismul nostru să se autocorecteze. De ce? Pentru că organismul nostru la fiecare 7 ani este altul. Viața asta. Organismul nostru nu are vârsta noastră. Dacă noi îi oferim prin mici secrete pentru mari succese, domnule, bag 3 luni de aloe vera gel pe an, primăvara, și mai fac 3 luni toamna. Da? Dacă faceți un calcul, este infim de puțin pe cât pentru mașină. Eu cunosc, sunt așa printre șoferi, am 3 frați, ca să vă dați seama, și mulți alți băieți. Și mă mir la discuțiile lor, unde mai am și urechiușele, inclusiv aditivează suplimentar motorina pentru sezonul rece. Și eu le spun, da, ți-ai aditivat și aparatul cardiovascular, dacă tot te ocupi de tabla aia până la urmă, scuzați-mă, domnii șoferi, că dumneavoastră sunteți așa mai atașați de mașini, ți-ai aditivat și inima să bată măcar cât te duc planetarele? Este important asta pentru noi. Dragilor, pentru români nu e important, că de-aia ne răci noi gura. Dacă ar fi important, am fi printre primii la sănătate. Nu, suntem ultimii la statisticile din Europa. Da? Aloe vera gel, pe lângă că vine să adauge un cumul de peste 200 de nutrienți, eu vă zic 200 să nu vă sperii, s-au identificat peste 300 de nutrienți în compoziția gelului, care împreună lucrează, cum nu putem să falsificăm noi, să mimăm noi acest efect. Efectul sinergic al celor peste 300 de nutrienți din compoziție este inegalabil. Nu îl putem înlocui nici cu plante, cu elixirul nu știu care, făcut de nu știu care specialist. Că știți, sunt tot felul de plante pe care le putem înghiți. Dar așa cum ne plac soluțiile premium, ne place cel mai bun job, cea mai bună meserie, da? Cea mai bună marcă de mașini. Românii se știu că caută lucrurile de calitate, da? Așa să ne punem focusul pe produsele premium. Aloe vera pentru bebeluș, așa cum a spus colega mea, pentru că cu primul suc de măr, ce-i dăm? Substanțele cu care au fost stropite merele. Iar dacă găsiți nestropite, arătați-mă și pe mine. Deși, așa cum știți prea bine, ploaia însăși aduce pe fructe și pe legume un cumul de substanțe chimice. De la primul suc de mere, de la primul suc de morcov pe care îl dăm copilului, dăm acei nitriți, nitrați, azotați și tot felul de substanțe chimice. Deci, inclusiv copiii noștri au nevoie de detoxifiere, ceea ce nu se întâmpla pe vremea bunicilor noștri. Apoi, copilașul, avem acolo o fetiță foarte vrenicuță, a venit cu caițelele și își scrie, bravo, te felicit. Dragilor, știți ce stres e pe ei? Știți cât de teme au? Știți cât cântărește bunici? Da? Haideți să facem noi o asociere. Peste 5 kg au ghiozdanelele lor. Și mai mult. Deci eu chiar i-am cântărit. Și am rugat măcar învățătoarea să mă lase să-l urc până la etajul 2, unde învăța copilul. Nici nu am avut voie în școală. Și am spus, Doamne, dar ai plătit dumneavoastră recuperarea. Că după aia ne mirăm de ce sunt aduși de spate. Da? Ajutați-vă copii. Apoi, când ajung la școală și au teze, și au examene, și au teme multe, și au tot felul de provocări. Copiii noștri au o viață stresantă de persoană angajată de la vârsta de 10, 11, 12 ani. Să nu zic mai devreme. Eu am nepoți care mai devreme i-a luat, din clasa 0. I-a luat cu niște teme, domnule, de zici că îi face doctor docenți în primii 3 ani. Da? Dar din clasa 3 fac matematic,
Ce făceam noi alghetă. Exact, deci le-a dat foarte mult. Dar ce să zic, devenim fiecare copilul Einstein. Le creștem stilul de școală, cred eu, poate era noi părerea mea. Ne întoarcem, aloe vera gel. Dragi mămici, dragi părinți, dragi bunici, nu este o avere, un aloe vera gel pe lună, cât dăm pe maimuțoaie, pe plușuri, pe botoșei, pe tot fel de chestii care fac acolo stivă și după aia căutăm cui să le dăm, da? După ce s-au săturat de ele. Un aloe vera, cu piersică, cu mango, cu afine. Nu îl înlocuiți cu nimic, vă garantez. Și să facem un calcul, spunem, la prețul de piață, fără nicio reducere, deși fiecare dintre dumneavoastră aveți această șansă de a le lua la reducere. Un flacon este 150 de lei. Știți cât costă un calciu, magneziu și zinc? Sau vitamina A cu D? Vă spun eu. 10 de lei, 20-30 de tablete. Chimice. Nu naturale. Sintetice. Da? Nu din fructe. Să nu vă gândiți. Costă mult mai mult dacă ar fi așa. Avem aici 200 de nutrienți la 150 de lei. 300 de nutrienți. 350 de nutrienți. Dacă ne uităm după ultimele studii. Cât? Și un căpăcel. 30 de nutri dacă îi dai. Va face diferența în organismul lui. Da? Mergem cu ei la oftalmolog, le facem analizele de sânge, de mici. Păi ia un gel. Că e obosit, că e letargic. Oferă nutrienți. Ce face ei? Sângele se liniștește numica. Nu are analizele proaste. Bun, dar copilul nu-i bine. Copilul e supra-solicitat, e nervos, e răsfățat. E răsfățat. Dar în momentul în care nu are calciu, magneziu și ce mai trebuie lui, este irascibil, este nervos, nu i-arde de nimic, da? Și pare un copil răsfățat. Poate chiar este, dar poate chiar are carențe serioase. Din ce să știa? Din sandwich-ul de la nu știu ce firmă, din feria de salam. Dragilor, de unde? Cine mai mănâncă fructe sau legume la școală? Dulciuri sintetice, tot felul de prostii. Le întoarcem, aloe vera gel. Lângă aceste produse, avem cele mai... da? Am vorbit un pic de ea. Deci, de la copilul micuț până la o persoană adultă, susține activitatea renală, susține activitatea digestivă, susține energia, susține aparatul cardiovascular, susține circulația, susține oxigenarea cerebrală, susține oxigenarea periferică. Pentru cei care stau în picioare, aloe vera gel. Lângă acest gel avem produse melifere de cea mai bună calitate și aici mare atenție. Produsele noastre melifere, suntem lider mondial în produse melifere de la înființare. Deci avem cele mai puternice și cele mai concentrate și cele mai pure produse melifere de pe piață. Și vă fac o singură comparație. Propolisul nostru, să nu vă lipsească mămici, bunici, persoane active care nu aveți timp să stați pe dreapta ca englezii 2 săptămâni la pension, că ați obosit. Dacă vreți să nu aveți treabă cu roșu încât, cu virusuri, cu valul 1, valul 7, valul 9, știți la ce mă refer. Luați acest propolis, aveți-l în casă, e cel mai concentrat, 500 de miligrame de propolis pur pe fiecare tabletă. De la diversificare am testat pe copiii mei și apoi, pentru noi, ori de câte ori au fost probleme, eu mi-am salvat un rinichi cu acest bipropolis. Avem acolo bipolen. Poate copilul nu are multe elemente nutritive la școală. Dați un polen dimineața când pleacă. O tablețică de polen este pur și concentrat. Da? Testați toleranța la produs melifere, la copii. Da? Ne uităm dacă au luat vreodată miere și dacă nu sunt alergici. Asta e singura specificație. Avem flaconul de miere, cel mai bun somnifer și liniștitor pentru copilași și pentru persoanele adulte. Apoi, avem suplimente de cea mai bună calitate, fructe, legume, tabletate. Avem tot felul de remedii naturale, de cea mai bună calitate. Și asta o veste bună pentru cei care nu sunt, cum cunosc și o persoană, cu ceașcă de ceai, de 3 ori pe zi, de 7 ori pe zi, cu coada cioricelului, cu rostopască, cu anghinare, nici nu pot să le pronunț, că simt amar în gură. Dacă nu sunteți genul ăsta, că sunt și oameni disciplinați, domnule, care își ia ce le trebuie din mers și mănâncă sănătos și mănâncă mai mult hrană vie, fructe, legume. Dar dacă sunteți ca mine, cam pe drum toată ziua, aceste tablete pentru mine sunt salvatoare. De exemplu, Forever Daily. 20 de fructe și legume tabletate, din care ne luăm 50 de nutrienți plus aloe. Știți ceva mai bun la tabletă? Pentru copiii mei să mă înțelească. Completează sandwich-ul.
Sau Imublend, un blend complet, un vaccin antigripal natural, dacă doriți, cu cele mai sănătoase remedii pentru imunitate. Să trecem cu bine peste încă o iarnă. Da? Deci produse de cea mai înaltă calitate. Am două cu mine aici, apropo de oamenii care cad pe stradă. Să-mi spuneți mie că produsele Forever nu sunt rentabile. Ăsta e cuvântul. Eu care am lucrat în farmacie ani de zile vă spun că le consum. Soțul meu este expert în contabilitate și face calculul cu paritatea de pe piață. Eu sunt pe domeniul meu și el pe ale lui. Eu nu am găsit. În 20 de ani nu am găsit ceva similar pe piață. Nu zic mai bun. Similar. Vă găsiți, de exemplu, ce ați băut dumneavoastră la ușă este Forever Arg+. Păi ce face acest produs este cotat cu premiul Nobel, la nivel mondial. Dacă vă uitați la Jocurile Olimpice, o să vedeți persoane cu șepuțe și cu tricouri cu acest Arg+, cu sigla de la Arg+. Aduce vitalitate la orice vârstă, la orice organ. De la circulația cerebrală, la oxigenare celulară, la hepatoprotector, la susținător cardiac, pentru aparatul renal, digestiv. Deci absolut tot. Nu este osos pentru spumoase, pentru articulații, pentru păr, pentru unghii, un singur produs. Știți cât costă? Fără niciun fel de reducere. Repet, toți dintre dumneavoastră aveți șansa să le luați cu reducere. Este 11 lei și un pic. Cu ce să-l comparăm? Am oprit, am avut 400 de kilometri de făcut aseară, am oprit, este sub 90 lei, nu mai găsești o cafea pe marginea drumului, la un pecobana. Costă mult viață, la nivel celular. Îți alungă oboseala, pentru tiriști, pentru șoferi. Am o prietenă care conduce mii de kilometri și îmi spune că se ia la întrecere cu cei din anturajul ei, are plicuri de Arg+, și când ajunge în Turcia și în alte țări, este fresh. Se miră toți, măi, dar tu ce ai? Am un secret în portieră, da? Al doilea produs pe care vi-l recomand este Cardio Health. Apropo de românii care cad pe stradă, de ce să cadă? Este 5 lei un plic cu coenzima Q10, cu o concentrație și o calitate pe care nu o să o găsiți nicăieri. Un plic de Cardio Health. Nu e rău la gust. Este foarte bun. Are inclusiv remedii care costă sute de lei fiecare. De la coajă de struguri, semințe de struguri, tot felul de remedii care întineresc aparatul cardiovascular, circulator, întăresc memoria, susțin inclusiv sănătatea pielii, a părului. Doamnelor, 5 lei în Cardio Health. Eu îl strecor în limonada copiilor, care sunt adolescenți deja, le dau zile încărcate, pentru că nu-mi trebuiesc surprize neplăcute. Și pentru că nu sunt scumpe. Dacă le raport, ce e cu 5 lei? Ce e cu 5 lei copilului tău să-i poți da energie? Îi spui copilului, baftă, pleacă la examen, la teză, la lucrare, și acum tot felul de, s-au schimbat trimestre, semestre, s-au făcut nu știu câte module și au tot timpul testări. Ce-i dai copilului tău? Doar îi urești ceva și când ți-a venit cu 7 tempioni doar la el. Ajută-l. Ajută-l. Cu un argi, cu un cardio, cu un daily. Nu sunt o sumă, credeți-mă. Iar dacă sunt o sumă, sunt și situații. Avem acest plan generos de bonificații de care Dana ne-a vorbit. Ce fac de fapt? Nu fac nimic. Consum cu familia mea, cu copilul meu, acel Forever Kids, cu fructe, cu legume tabletate, cu formă de animăluțe, cu gust de struguri și aromă. Și consumă copilul meu și vorbește la grădiniță despre sau la școală. Da? Recomandăm produsele care nouă ne-au făcut bine și atunci le luăm și mai ieftin. Mai departe, avem produse aloe pentru filietă, programe de reglare a greutății corporale, că și asta e o problemă, mâncăm atât de prost și avem kilograme pe care le purtăm în plus cu noi. Programele de reglare a greutății de la Forever vin să regleze metabolismul. Vin să ajute nu doar să scate câteva kilograme, ci să-mi regleze arderile, să nu le mai pun la loc, să nu-mi declanșez acel sindrom de yo-yo, da? Când nu mai mănânc și totuși nu scad în greutate. Produse care vin și odată cu reglarea greutății corporale întineresc, poate cu ani,
organismele noastre. Mai departe, avem produse pe bază de aloe vera pentru îngrijirea pielii. Aceeași echipă de 200 de soldăței, de 300 de soldăței pentru pielea noastră. Spunem, produse pentru piele, pentru igienă corporală, luăm colorate, parfumate, ieftine și bune și la kilogram. Pielea este organul nostru cel mai atins. Pe acolo intră cel mai ușor toxinele. Pe acolo, dacă nu sunt îngrijiți porii, nu pot ieși toxinele. Aloe pentru îngrijirea pielii, aloe pentru igiena noastră personală, da? De la șampon, balsam de păr pentru copii, dragilor, uitați-vă ce le dați, sincer. Uitați-vă ce le dați. Se vai de la 10-12 ani, părinții că le cade părul la fetițe. Uitați-vă ce conține, cu ce se spală pe păr. De unde să fie sănătate când sunt tot felul de chimicale, care mai cancerigene? Pe când un șampon, uitați-vă la ele, chiar sunt generoase, cu un șampon de ăsta te speli, dacă tot faceți un cadou. Un șampon, un săpun lichid, este jumătate de litru aproape. Cât este? Fetele mele. Deci, sunt foarte spornice. Deodorantul. Cât vă ține un deodorant? Hai să mai vorbesc. Cam cât ține un deodorant? Cine îl folosește? Fetele, cât vă ține? Minim 4 luni. Minim 4 luni. Ați mai găsit pe piață ceva să țină 4 luni? Nu vă spun ce face. Nu are săruri de zirconiu, are aloe care vine inclusiv medicii, oncologi, pentru persoane cu noduri la sân, i-a recomandat luați deodorantul de la Forever. De ce? Are aloe, susține detoxifierea și are efect de balsam, de cremă, antiboală. Da? Deci produse de o calitate excepțională. Haideți să vedem. Absolut oricine ar trebui să le consume. Absolut orice român. Pentru că la noi aici, în Europa, ajung cele mai bune produse, cu ghilimele. De ce să nu avem noi grijă de noi? Avem cu ce? Există o companie care nu face produse pentru Europa. Forever Living, același care dă la american, la englez, la neamț, îl aduce și la noi. Vă place acest lucru? Mie mi-a plăcut teribil. Același produs. Știți cum miroase Nivea în Germania? Aveți idee? Știți că nu se compară cu Nivea din România? Vă spun eu. Produsele noastre au aceeași calitate. Și nu doar produsele noastre. Încă un lucru este la fel pentru români. Motiv pentru care Republica Moldova, în ultimele luni, a ajuns în topul Forever, la nivel mondial. Pentru că al doilea lucru excepțional, pe lângă gama de produse pe bază de aloe vera, este planul de marketing, care plătește absolut la fel pe neamț, pe englez, pe român, pe, nu știu, negroteiul din nu știu ce țară, la fel. Vă place acest lucru? Mie mi-a plăcut atât de tare încât acum 20 de ani mi-am dat demisia și am spus, vreau și eu să fiu plătită la nivel american. Cum? Ne va spune colegul nostru, domnul Costel Belciug. Vă mulțumesc și vă doresc din toată inima sănătate pentru dumneavoastră și pentru voștri dragi.